Salutare, dragi tineri! Deci am început cu voi pentru că am o emisiune specială pentru voi astăzi. Dar bună ziua, doamnelor și domnilor! Și dumneavoastră vă urez bine ați venit și vă mulțumesc că sunteți alături de noi. Sunt sigură că vă vor interesa invitatele mele de astăzi și subiectul de astăzi. Este vorba de două tinere implicate în diverse acțiuni caritabile și de dezvoltare a tinerilor din Baia Mare. Ele fac parte din clubul Interact și alături de ele sunt foarte mulți tineri, vom afla detalii chiar de la ele în această emisiune. Sunt mulți tineri care fac lucruri despre care noi nu prea aflăm, decât în cazul în care stăm pe Facebook și am urmărit. Altfel nu prea știm despre lucrurile astea și mie îmi face mare plăcere să vă aduc în fața dumneavoastră tineri care sunt un exemplu pentru noi, pentru comunitate, ca să eliminăm din stereotipurile care sunt în ziua de astăzi despre tinerii pe care îi avem. Mie îmi sunt tare dragi tinerii care lucrează, tinerii care fac mai mult decât ar fi obligați să facă. Și atunci, uite, astăzi în fața noastră le-am adus pe Oana și Carina, două tineri implicate și cu funcții, ca să le zic așa. Oana este președinte la Interact și Carina este asistent districtual la Interact pe țară, nu te-am înțeles, Carina. Da. Carina și Oana, bine ați venit! Câți ani aveți voi, Oana? Ne te-am găsit. Eu am 18 ani. Așa? Iar eu, de astăzi, într-o săptămână, o să împlinesc 17. Mulți înainte. Sunteți foarte tinere și totuși extrem de implicate, deja de ceva ani, în activități extrașcolare, cum se numesc așa pe înțelesul tuturor. Cum le numiți voi aceste activități? Ce sunt pentru voi? Pentru noi, aș putea spune, activitățile acestea sunt o pasiune, pentru că singura răsplată este un zâmbet din partea celorlalți și asta e foarte important pentru noi. Interactul este ca a doua familie. Carina, ce sunt pentru tine aceste activități? Cum a spus Ioana, o adevărată familie, pentru că de-a lungul timpului ajungi să faci multe proiecte cu aceleași persoane, deveniți prieteni, vă vedeți săptămânal la ședințe, după care avem și ieșirile ca să ne cunoaștem mai bine, de exemplu când avem și membrii noi, și ajungi să creezi niște legături care sper eu să țină cât mai mult timp și după Interact și dacă vom continua cu Rotaract. Ok, hai să vă întreb acum ce este Interactul, pentru că poate nu toată lumea a auzit de Interact și aș putea să pun un pariu că mai avem de lucru la a ajunge cu aceste informații la publicul larg. De obicei, cei care suntem în domeniul ăsta știm unii de ceilalți și ajungem mai greu să fim băgați în seamă de publicul larg. Așa că o să vă rog să ne spuneți ce înseamnă Interact. Interact este o asociație de voluntariat înființată în anul 2012, în luna octombrie, care are ca și club sponsor Rotary 2005 Baia Mare. Interact ar putea fi descris ca o familie numeroasă care are ca scop a pune preț pe valoarea noastră și valoarea comunității din care facem parte, prin implicarea în diverse proiecte, fie ele caritabile, sociale sau culturale. Ceea ce noi ne dorim să reprezentăm pentru societate, așa cum spune și motoul Rotary de anul acesta, Be a gift to the world, sau fi un dar pentru lume, este un cadou. Să fim unii pentru ceilalți un cadou și pentru cei din jurul nostru. Și voi creșteți în acest spirit de a dărui și de a vă dărui pe voi celorlalți, în sensul în care vă puneți munca voastră în sprijinul celorlalți. Da. Și asta ne face fericiți. Și asta vă face fericiți. Da. Uite, se spune despre voluntariat că voluntariatul este un act de egoism și tind să cred din experiență că este așa. Până la urmă, da, într-adevăr facem bine celorlalți, dar trebuie să ne punem întrebarea de ce vrem să facem asta și este pentru că ne simțim noi mai bine. Dar nu cred că este un lucru greșit atâta vreme cât venim în întâmpinarea unor probleme, cât găsim soluții, cât contribuim la dezvoltarea societății. Cred că este un act de egoism care merită făcut. Voi cum vedeți voluntariatul? Noi vedem voluntariatul ca pe ceva ce ne face să ne simțim noi înșine, ne face să ne dezvoltăm personalitatea, pentru că, la urma urmei, este un pas spre dezvoltare și spre ajutorul celorlalți oameni. De multe ori le-am spus și colegilor mei și altor persoane că este deosebit când la sfârșitul unei zile, când te gândești, pentru că multe persoane au momente în care își pun întrebarea ce am făcut eu astăzi, să poți să-ți dai un răspuns
Eu astăzi am ajutat o persoană, am făcut ceva care mă va face amintit în mintea persoanei respective și am făcut asta alături de prietenii mei. Este foarte important să lucrez cu prieteni și nu cu colegi. Și în colectivul nostru, relațiile sunt doar de prietenie. Am înțeles, foarte frumos. Carina, ce este pentru tine voluntariatul? Pentru mine, până acum, înseamnă cea mai frumoasă experiență din viața mea. Am ajuns să cunosc niște persoane minunate și să cunosc anumite abilități, să-mi dezvolt anumite abilități cu ajutorul proiectelor și activităților. Am ajuns să vizitez câteva orașe din România pe care le-am vizitat cu ajutorul Interactului. Am ajuns să cunosc persoane din alte orașe și să-mi fac noi prieteni. Voluntariatul pentru mine este un lucru, o experiență minunată, un lucru care nu o să-l uit ușor, o să rămână mereu, o să mă amintesc cu drag de momentele în care participam la proiecte, peste ani și ani o să mă gândesc la toate acestea. Tu crezi că vei renunța vreodată la a face voluntariat? Sper că nu, dar probabil o să ajung la o vârstă în care nu o să mai am timp sau o să fiu bătrână și nu o să mai pot să fac voluntariat, dar în sensul că voluntariat... Eu sper că generația voastră va fi aceea îmbătrânirii active, pentru că deja voi v-ați obișnuit să faceți voluntariat și eu mă aștept ca voi să fiți, atunci când veți fi bătrâni, să fiți acei pensionari care cu asta vă veți ocupa. Pentru că dacă ne uităm un pic în străinătate, primul lucru care se întâmplă la pensie este să se ducă să facă voluntariat. Bine, acum discutăm despre cei care sunt educați în acest sens, dar în țările mai dezvoltate ca și România, este un lucru normal și bătrânii sunt extrem de implicați în a face proiecte pentru comunitate și foarte implicați în a da tinerilor și copiilor ceea ce ei știu deja. Adică a fi bătrân nu înseamnă că societatea nu mai are nevoie de tine, înseamnă că tu poți să oferi societății ceea ce ai învățat până atunci. Este foarte valoros să nu trebuiască tinerii să învețe de pielea lor anumite lucruri, ci să le primească ca și dar de la cei în vârstă și este un proces, nu se ușurează procesul cumva de învățare. Și atunci eu mă aștept la voi să fiți acea generație care veți face asta. De asta mă gândesc că poate nu o să renunț. Te-am convins? Da. Bun. Bun. Deci asta înseamnă voluntariatul pentru voi. Aș vrea să menționăm un pic despre Interact. Nu este o structură locală, Interactul. Nu. Interactul este o structură la nivel internațional. Da. Ok, povestiți-mi un pic despre asta. Păi, în România, în primul rând, există în prezent 53 de cluburi Interact și, dacă nu mă înșel, undeva la 4-5 care sunt momentan în formare. Și iar clubul Interact este peste tot în lume. Și este o structură foarte bine realizată pentru că există colaborare între cluburi. În primul rând, la nivel național și nu numai. Noi facem parte din districtul 2241 și anume România și Republica Moldova. Tot ceea ce realizăm, colaborăm cu celelalte cluburi Interact, ne dăm sfaturi, ne dăm idei și asta are loc și la nivel internațional. E foarte important să poți să te bazezi pe ajutorul altor persoane, să experimentezi lucruri noi, să primești opinii noi și cred că este foarte important faptul că suntem extinși la nivel internațional. Voi ați avut deja întâlniri internaționale? Nu am avut întâlniri internaționale. Există proiecte în acest sens, tabere în care poți fi implicat pentru a cunoaște alți interactieni din alte țări. Dar v-ați întâlnit cu tineri din Interact? Până acum doar la nivel național. Am înțeles. Ați avut conferințe la nivel național. Tu, Carina, ai o funcție la nivel național. Spune-ne un pic cum ai câștigat această funcție și cum a fost evenimentul. Evenimentul s-a întâmplat acum în septembrie la Sibiu, la conferința din toamnă. S-a întâmplat pe nepregătite, să spun așa, pentru că nimeni nu candidase pentru postul respectiv dinainte. A fost o candidatură pe loc, strict la conferință. Am ajuns să mă ofer voluntar. Reprezentantul Interact la nivel național este cel care a pus întrebarea: cine dorește să candideze pentru funcția de asistent districtual? S-a uitat prin sală și am ridicat mâna. M-a întrebat: te oferi? Și am spus da. Și zice: vino în față. M-am prezentat, am spus din ce club sunt
de ce vreau funcția respectivă și s-a votat. Am avut 30 de cluburi au votat, nu, 35, da, din 36-7 prezente. Și am fost sincer impresionată. A fost totul foarte spontan și de atunci multe persoane mi-am făcut atunci prieteni noi care mă rețin drept Carina din Baia Mare, tipa spontană, așa. Dar spune-mi, te rog, care a fost motivația pentru care ți-ai dorit să fii asistent districtual? Sincer să mă gândesc, am vrut să fac parte din ceva și mai nu știu cum să spun, mai mare, mai complex și... Ți-ai dorit să faci un pas înainte? Da, să evoluez, efectiv. Și motivația a fost să evoluez pe plan profesional. Da, asta cred că ar fi. Mi se pare foarte interesant pentru o tânără de 17 ani să spună că a evoluat profesional. Dar da, asta se întâmplă. Voi vă obișnuiți cu funcții, vă obișnuiți să lucrați în sistem de ierarhie și să aveți fiecare responsabilitățile și atribuțiile funcției pe care o aveți. Așa funcționează, nu? Da. Am informațiile corecte. Bine, spune-mi, te rog, care sunt atribuțiile tale? Mai pe scurt, sunt un om de legătură între 13 cluburi de care mă ocup și bordul, de exemplu, secretarul districtual sau poate chiar cineva din Rotary sau chiar reprezentantul pe district și trebuie să am datele lor, să vorbesc cu ei, să comunic, să țin legături, să fim mai uniți între cluburile noastre din zona noastră, pentru că districtul este împărțit pe 4 zone. Noi suntem în zona 3, unde sunt 13 cluburi. Astfel, eu trebuie să vorbesc cu ei, să văd ce proiecte mai fac ei, ce proiecte facem noi, poate să facem și proiecte comune și... Deci tu trebuie să știi tot. Da, să fiu informată, să am agenda plină. Da, până acum n-am făcut foarte multe, dar urmează să organizăm mai multe proiecte și districtuale și să vorbesc cu fiecare în parte ce proiect o să facă, dacă ne vedem la conferință sau nu și toate care țin de asta. Ai putea spontan pentru că știu că ești spontană, să-mi spui 3 lucruri pe care le-ai învățat și care sunt foarte importante în dezvoltarea ta de când ești în Interact. Să vorbesc în public. Am scăpat de teama de a vorbi în fața mai multor persoane. Am învățat să lucrez în echipă mult mai bine decât o făceam înainte. Și a treia, nu vine. Dacă o să-ți vin, o să-mi spui. Hai să nu te mai chinui pe tine, să trec la Oana. Oana, ce presupune funcția de președinte Interact? Funcția de președinte Interact presupune în mare parte coordonarea proiectelor aflate în desfășurare și nu pot să spun a colegilor mei, pentru că din punctul ăsta de vedere suntem egali, avem exact aceleași obligații, exact aceleași îndatoriri, dar funcția de președinte presupune asumarea unei mari responsabilități, pe care nu o regret, sincer, pentru că satisfacția în urma unui proiect reușit este deosebită și depășește cu mult stresul și munca depusă. Cum se intră în Interact? În primul rând, există perioade de recrutări. Noi le avem undeva de 2 ori pe an, în toamnă și în primăvară, în principiu. În perioadele de recrutări, timp de 2 săptămâni, tinerii cu vârste cuprinse între 12 și 18 ani au ocazia să se înscrie pe site-ul nostru, pe e-mail sau pe pagina de Facebook sau prin telefon. După ce avem persoanele înscrise, trebuie să treacă printr-un interviu cu bordul, adică cu președintele, vicepreședintele, secretarul și trezorierul. Un interviu care decurge non-formal, ca o ieșire, niște întrebări, de ce vrei să faci parte din Interact, de ce vrei să faci voluntariat. Urmărim anumite aspecte care considerăm că sunt importante, iar în urma interviului, bineînțeles dacă trece de acesta, există o perioadă de probă de 2 luni, în care vine la ședințele noastre, se implică în proiecte, ba chiar organizează de unii singuri proiectele lor și propun o idee. Apoi se votează și cam asta este procesul. Și votează toți membrii? Votează, da, toți membrii, deci membrii Interact cu drept de vot. Câți membri sunteți în acest moment?
Acum suntem 26 de membri activi și avem 13 aspiranți, pentru că tocmai au fost recrutările. Așa, care sunt în perioada de probă, urmează să fie votați. Sunt în perioada de probă, abia a început perioada, au 2 luni la dispoziție, o să facă două Să vă proiecte impresioneze. frumoase, da. O să facă 2 proiecte frumoase și prin decembrie o să votăm cel mai probabil. pe la Carina, tu început. de când ești în Interact? Din iulie 2014, de un an și câteva luni. Recent am împlinit un an și m-am simțit așa. A fost un moment frumos pentru mine să știu că de un an fac voluntariat și ajut comunitatea și societatea. În ce proiecte te-ai implicat? În cam toate. De când am intrat în Interact, am început cu proiectul de 1 iunie, prima ediție, după care am fost la diferite târguri de voluntariat. Am avut un proiect caritabil, am gătit într-o duminică pentru mai multe persoane, mai multe familii. Am Uite, avut... acum avem imagini de pe la proiectele voastre, poate ne spuneți ce proiecte sunt. Aici a fost o poză de la ultimul proiect, un show de comedie, aici un concurs pentru trupe, Rock Station, care este un proiect districtual. Aici, de 1 iunie acum, în vara aceasta, tot de 1 iunie, Ce ați făcut? V-ați jucat cu copii? ne-am jucat cu copii de la mai multe asociații, da, și case de copii. Am înțeles. Aici? Ne-am Este tot de desenat. la... Ei veneau, ne spuneau și noi le desenam. De aici, de la schimbarea mandatului din iulie. Cine a fost președinte înaintea ta? Corina Vele, Corina Vele, da. da, pe care am văzut-o acum în fotografii. Așa, mai povestiți-mi despre proiectele pe care le-ați avut și care este impactul în comunitate, dar și asupra voastră, că din punctul meu de vedere este foarte important și impactul pe care implementarea acestor proiecte le au asupra voastră ca și indivizi, nu în dezvoltarea voastră personală și profesională, pentru că deja am discutat cu Carina despre cum a avansat în carieră. Oana, Păi, ce proiecte ați avut? am să încep cu jocurile copilăriei, dacă tot Așa. am văzut atâtea imagini cu copilași. A avut loc de 1 iunie și în toți membrii Interact ne-am jucat și am creat o atmosferă, zicem noi, plăcută pentru aproximativ 50 de copii de la diferite case de tip familial, asociații. Am început de dimineața, de pe la ora 8 și am terminat în jurul orei 17, cred. A fost o zi plină pentru noi. Au venit pe rând. I-am pictat pe față, le-am făcut baloane cu diferite forme, ne-am jucat, am făcut întreceri cu curse cu saci, absolut tot ce am putut să facem cu ei și ne-am simțit foarte bine pentru că am considerat că ei merită atenția noastră. Neavând condițiile de care noi am beneficiat când eram copii, ei trebuie să se dezvolte și trebuie să știe că cineva îi susține în scopul ăsta. Nu trebuie ca ei să se simtă singuri sau dezavantajați în vreun fel. Ați simțit că ați avut acest impact, că v-ați atins obiectivul? Noi sperăm că da, pentru că cu fiecare zâmbet pe care îl vedeam pe chipul unui copilaș mic sau cu fiecare minge primită sau jocurile cu ei, da, a fost un moment frumos și ei s-au bucurat și chiar sperăm că ne-am atins scopul. Foarte frumos. Ce alte proiecte ați mai avut? Mai îmi spui tu, Carina? Am avut recent un proiect destinat tot copiilor din clasele primare cu șah, pentru că scopul nostru a fost să șahul nefiind foarte cunoscut, lumea uită, nu e interesant. Am vrut să readucem în lumina reflectoarelor copiii care sunt pasionați de jocul acesta. Foarte frumos. Povestiți-mi despre impactul proiectelor în viața voastră. În primul rând, ne ajută foarte mult să ne dezvoltăm anumite abilități, organizarea proiectelor mă refer, pentru că... Vorbește în numele tău și spune în viața ta ce s-a întâmplat. Pentru că avem tendința să vorbim în general și nu putem să vorbim în numele altora. Hai să încercăm să fim foarte specifici, pentru că atunci și cei care se uită la noi o să înțeleagă. Oana s-a dezvoltat în felul acesta. Oana, cum te-ai dezvoltat tu?
Pentru mine a fost foarte important faptul că, în primul rând, acumulam experiență pe măsură ce organizam proiecte și îmi făcea din ce în ce mai mare plăcere să mă implic și, în special, aceste două proiecte despre care am discutat cu copilașii, nu știu, faptul că îi vezi cum socializează între ei, chiar copii de clasa 1, micuți de clasa 0, poate cum se descurcă, cum se străduiesc, ambiția în cadrul concursului de șah, de exemplu. Erau unii copii care vroiau cu orice preț să obțină locul întâi și era atât de plăcut să te uiți la ei. Efectiv, îți aduceau lumină în viață, ca să spun așa, și acest lucru te face să te gândești la multe alte aspecte din viața ta, pentru că trebuie să te bucuri de lucrurile mici și noi avem parte de acestea în viața de zi cu zi, în fiecare zi. Am putea zâmbi din foarte multe motive și nu ne dăm seama. Foarte frumos. Ați mai avut proiecte pe care ați vrea să le menționați? Probabil unul dintre proiectele care ar merita menționat ar fi Azi tu dăruiești, care este realizat în parteneriat cu Rotaractul. Deci este proiectul Rotaractului la care noi contribuim. Și... Rotaract este o structură ca și voi, dar că sunt mai mari. Da, intermediară între Rotary și Interact. Da. Este un proiect bianual. În principal are loc de Paște și de Crăciun, care presupune strângerea de alimente pentru oamenii care nu au locuință sau au suferit în urma inundațiilor sau pentru refugiați. Acest proiect se desfășoară în parteneriat cu unul din hipermarketurile din Baia Mare. Noi facem publicitatea proiectului, le explicăm oamenilor în momentul în care intră în magazinul respectiv că au posibilitatea să doneze. Că m-am întâlnit unii dintre voi în acel hipermarket și voi erați cu flyere. Cu pliante, da, cu flyere. Aveți posibilitatea să donați un aliment, ceva pentru o bătrânică, un bătrânel și oamenii vin când ies din magazin și donează într-un coș. Și are impact proiectul vostru? Lumea donează? La început lumea a fost sceptică și vezi persoane care trec pe lângă tine și te ignoră sau așa și era un cărucior pe zi. Dar acum, la ultima ediție, s-au strâns până la 7 cărucioare pline, dacă nu mă înșel, de alimente în câteva ore. Deci a avut un impact mult mai mare decât la început. Tu ai participat, Carina? Da, am participat de Crăciun și parcă și când am gătit pentru familiile, care era oarecum în afara proiectului, era între Paște și Crăciun. Și am stat acolo și vorbeam cu oamenii, le explicam și mulți spuneau că foarte frumoasă inițiativă să vezi tineri voind să ajute cei care au mai mare nevoie și nu se gândesc doar la ei. Deci ați primit aprecieri. Cum vă simțiți atunci când primiți aceste aprecieri? Sincer, ne simțim foarte mulțumiți pentru că știm că, bine, nu putem spune că efortul nostru a fost în zadar, pentru că, în primul rând, facem ceva pentru anumite persoane, dar faptul că efortul nostru este remarcat ne face să ne simțim mult mai bine și ne dă avânt și ambiție să continuăm în ceea ce facem. Lăudați-vă atunci! Să știe lumea ce faceți. Care sunt proiectele viitoare pe care le aveți în vedere? În primul rând, proiectele viitoare, cele mai apropiate, o să aibă loc săptămâna viitoare, pentru că între 2 și 8 noiembrie este săptămâna Interact și ne-am gândit să facem ceva ca să marcăm acest lucru. În primul rând, o să realizăm un mini-clip, un filmuleț cu mai multe interacturi din lume, deci din țară și din lume, prin care ei să ureze la mulți ani asociației noastre, să le punem la un loc. Noi vrem să ne promovăm astfel și să realizăm ceva frumos pentru clubul nostru la urma urmei. Fiecare ar spune altfel la mulți ani Interact în limba natală și ar fi ceva deosebit să avem materialul respectiv pus la un loc. Iar, și în felul ăsta vă veți și cunoaște colegii prin intermediul online-ului. Mult mai bine și poate creăm legături. Și al doilea proiect din săptămâna Interact ar avea loc la una sau două case de tip familial. Vrem să mergem să ne jucăm cu copiii, să avem diferite activități, ca să îi facem să înțeleagă mai bine, de fapt, care e scopul voluntariatului. Nu neapărat al interactului, dar al voluntariatului în general, pentru că e foarte important să se simtă susținuți. Și vă gândiți în felul acesta să-i aduceți și pe ei mai aproape de voluntariat, de acte de voluntariat?
Da, pentru că odată ce o să crească, o să se dezvolte, o să-și dorească la rândul lor să ajute alte persoane. Cum este, Carina, pentru tine să te joci cu copii din case de copii? Mă rog, case de tip familial sunt acum. Mă bucură să văd că le aduc lor, în primul rând, zâmbetul pe buze. Odată ce ei sunt fericiți, emană energia și zâmbesc și eu. Mă simt bine să știu că am îmbunătățit ziua unui copilaș, unei fetițe, i-am adus o jucărie, m-am jucat cu el, i-am dat atenția care fiecare o vrem, fiecare are nevoie de atenție. Mai vorbeam înainte de emisiune despre niște proiecte. Da. Spune-ne, Oana. O să existe 2 proiecte mai ample, să spunem așa, în viitorul relativ apropiat, în februarie și în aprilie anul viitor, în 2016. Primul, din februarie, va fi un proiect în parteneriat cu Institutul Antidrog Baia Mare, prin care vrem să ridicăm un semnal de alarmă asupra dependenței de droguri. Ne-am gândit că fiecare am trecut prin prezentările PowerPoint, filmulețele, pliantele, flyerele și afișele care sunt răspândite prin școli sau licee cu ocazia Zilei Internaționale a Consumului Antidrog și vrem să facem ceva diferit, pentru că poate nu își ating ținta exact cum ar trebui să o facă, nu au impactul necesar. Așa că vrem să organizăm 2 sau 3 seminarii cu persoane care au avut dependența de drog, au fost dependenți și au reușit să treacă peste, persoane care ar putea să împărtășească celorlalți mai multe din această experiență, atât partea pozitivă, pe care mulți o văd numai pe aceea, nu pot să treacă de partea pozitivă, cât și efectele destructive ale consumului de droguri. Pentru că e foarte important să poți să discuți liber, vrem un seminar și interactiv, la sfârșit cu întrebări, să discuți cu persoane care au experimentat consumul de droguri, ca să înțelegi de fapt care este efectul nociv al acestui act. Și care este efectul pe termen lung. Da. Dar voi ați identificat persoane care au fost dependente de droguri? Tocmai de asta avem parteneriatul cu Institutul Antidrog, pentru că o să ne pună în legătură cu persoane care au trecut cu mult timp înainte peste această dependență și care ar fi mai mult decât bucuroase să vină să-și împărtășească gândurile. Voi v-ați întâlnit până acum cu persoane care au fost dependente de droguri? Pentru că, din experiența mea, sunt destul de reticenți în a discuta despre asta. Sincer, nu. Și chiar am discutat cu domnul doctor de acolo când i-am propus proiectul. El mi-a explicat că nu toată lumea e dispusă să vină să vorbească despre o experiență personală în fața altor oameni, dar există acel procent mic de persoane cărora le-ar plăcea să ajute. Care vor să facă o diferență. Da, da. Da, este adevărat că unii știu prin ce au trecut și își doresc să nu mai treacă alții prin asta. Din ceea ce știți voi, consumul de droguri în rândul tinerilor în Baia Mare este unul ridicat? Comparativ cu alte orașe din țară, nu, dar totuși este un nivel cât de cât. Dacă vedem sondajele, da, am văzut și eu că este o cercetare în acest sens, dar voi cunoașteți tineri care consumă? Da. Sau știți despre? Știm sau auzim și, sincer, prin proiectul acesta, dacă am face și o singură persoană să se răzgândească din orașul ăsta, am fi pe deplin mulțumiți. Carina, tu ce părere ai despre acest proiect? Sper să ajute multă lume și să realizeze din ce în ce mai multe persoane că nu e ok să consum droguri și efectele nocive pe care le poate avea și să realizeze problema existentă. Toată lumea știe că, da, antidrog, toată lumea a fost la seminarii de genul, dar nu cred că toată lumea realizează despre ce este vorba și cât de urât poate ce lucruri urâte se pot întâmpla dacă ajungi prea departe cu dependența. Pentru că au fost multe cazuri, nu zic în oraș, generalizez, au fost foarte multe cazuri cu familii destrămate, foarte urât oricum. Da, există statistici despre asta, da. Și eu cunosc cazuri, mă rog, statistic vorbind, sau povești pe care le-am citit sau le-am întâlnit și eu la seminarii despre, într-adevăr, pericolul consumului de droguri pe termen lung. Și mă bucur că aveți inițiativa asta și sper să aveți un impact cât mai mare, pentru că, într-adevăr, și eu consider că este nevoie să facem un pic mai mult decât se face și să ajungem prin astfel de activități la tineri.
Acum eu sper ei să fie de acord să participe la seminarele Și pe noi care le sperăm. veți organiza. Și da, poate că fiind, cum să zic, de la tineri pentru tineri, educația asta peer-to-peer, cum se numește în termen de specialitate, cred că ar putea să funcționeze mult mai bine decât atunci când vine cineva de la o instituție de stat abilitată în acest sens să-ți țină speech-uri despre cum nu este bine să consumi. Da, alt proiect? Alt proiect ar fi Meet the Future, Întâlnește Viitorul, care este un proiect împrumutat de la unul din cluburile Interact din Arad și se adresează copiilor de clasa a 10-a și a 11-a. Presupune oarecum introducerea lor în ceea ce ar dori să facă pe viitor. Ne-am gândit să-l realizăm în săptămâna de școală altfel sau în săptămâna următoare, cea din vacanța din aprilie, pentru ca numărul să fie cât mai mare, numărul de participanți să fie cât mai mare. Proiectul presupune pentru fiecare participant alegerea unui domeniu în care dorește să se implice sau își vede viitorul în domeniul respectiv. Pentru că cu toții avem acel moment în care ne întrebăm: oare sunt potrivit pentru meseria respectivă? Oare chiar asta vreau să fac în viață? Îmi doresc cu adevărat? Îmi place? O să-mi placă? Și nimeni nu ne răspunde la întrebările respective. Poți vedea flyere, afișe, să vorbești cu alți oameni din domeniul respectiv, dar nu te simți împlinit, nu poți fi mulțumit pe deplin, nu știi cum să reacționezi sau ce să crezi, așa că cel mai bine e să experimentezi tu. Și proiectul nostru presupune implicarea elevilor respectivi în 10-11 domenii de activitate în care sunt? Le știți deja? nu ne-am hotărât, o să facem sondaje în funcție de dorințele participanților. Și câți participanți veți avea? Vrem să implicăm undeva la 70-80 de participanți. Ar fi un proiect amplu. Vrem să apelăm la conducerile liceelor și astfel să promovăm evenimentul. Ideea e că ei, timp de o săptămână, ar putea lucra practic într-un domeniu, supravegheați, bineînțeles, de un specialist și să vadă ce presupune munca respectivă, care sunt beneficiile, care sunt dezavantajele și i-ar ajuta să-și facă o idee sau să-și satisfacă curiozitatea. Cum veți face să găsiți firme care să vă preia? Proiectul acesta a fost pus în aplicare anul trecut în Arad și a avut un deosebit succes pentru că foarte mulți colaboratori s-au arătat încântați. Și ne bazăm pe faptul că există oameni care ar fi dispuși să se implice, pentru că o săptămână nu este un termen atât de lung încât să deranjezi sau să intervii cu ceva în munca oamenilor. Și ei vor lucra efectiv meseria respectivă? Da, de exemplu, ca medic, au putut să asiste la operații. Deci au făcut în așa fel încât 2, 3, 4 persoane să poată asista la niște operații. Asta mi se pare excelent. Și au fost extraordinar de uimiți, pentru că și-ar fi dorit să vadă cum i-au ambiționat lucrul ăsta. Nu are cum să nu. Tu, dacă ar fi să intri în proiect, ce meserie ți-ai alege? Dacă aș fi să intru în proiect, oscilez între web designer, probabil, și profesor. Încă nu mi-am răspuns la întrebarea asta personal. Așa. Carina? Avocat și jurnalist. Avocat sau jurnalist? Da. Sau ai vrea amândouă să le încerci? Sau, nu știu încă care, dar mi-ar plăcea totuși amândouă. Ar fi interesant. Ce ai face tu ca și avocat? Păi, Ce ai vrea să faci? Ce te motivează să vrei să fii avocat? să apăr drepturile oamenilor, să îi ajut când ei poate cred că nu-și găsesc dreptatea singuri. Să le fac dreptate. Succes! Știi de ce spun așa pe tonul ăsta? Pentru că deja eu, având prieteni care sunt avocați sau care deja lucrează de ceva vreme în domenii de genul acesta sau în justiție, au pornit tot la fel de entuziasmați ca și tine și acum își doresc să se retragă pentru că legea nu ne ajută întotdeauna și voi trebuie să fiți conștienți de asta. Eu îmi doresc ca voi să visați și să fiți idealiști, dar să vă gândiți foarte bine, pentru că să fii avocat nu este suficient. Trebuie să faci mai mult și să încerci să schimbi legea acolo unde nu funcționează. Iar de la voi mă aștept să faceți lucrul acesta.
să interveniți, să schimbați lucrurile care nu funcționează. Și dacă îți dorești să mergi pe calea asta, sper să faci schimbări pozitive în acest domeniu, pentru că este nevoie în multe cazuri de a schimba lucrurile. Și jurnalist, ce ai vrea să faci? Să fiu în cadrul unei reviste. Mi-ar plăcea mult să fiu în cadrul unei reviste de modă, să fiu în lumea modei, sunt fascinată de tot ceea ce înseamnă, să văd cum se scrie un articol, cum iei un interviu unei persoane, să scrii despre el sau despre un eveniment, să fii în domeniul publicității. Dar tu ai putea deja să faci asta în organizația în care ești. Fac deja asta, sunt în comitetul înțeles. de PR, mă ocup de pagini, publicitate, tot ce înseamnă să scriu despre evenimente, cine a fost, ce a fost, cum a fost. Deci deja tu Da. exersezi această meserie și îți place? Da, îmi place să fac un mic rezumat, să vadă și alți oameni care n-au putut veni, n-au vrut să vină și probabil să-i conving să vină la proiecte viitoare, activități, evenimente. Oana, tu de ce ți-ai dorit să fii web designer? Dorința te mea întâlnesc mai rar, de asta te întreb. pornește de la pasiunea pentru matematică, sincer. Vreau să merg în domeniul IT-ului pentru pasiunea mea pentru matematică și pentru că sunt de părere că poți revoluționa într-un fel lumea. Pentru că în ziua de azi absolut totul se bazează pe tehnologie. Din ce în ce mai mult progresează și e foarte important ca și oamenii să aibă o contribuție în asta. Și care era cea de-a doua opțiune? Profesor. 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 Spune-mi de ce ți-ai dorit să fii profesor? Îmi face mare plăcere să ajut oamenii și consider că pot să-i ajut să înțeleagă anumite lucruri cât timp eu le stăpânesc bine și chiar mi-aș dori să pot să lucrez profesor cu... de matematică? Da. Pentru că mie nu mi se pare că cele două se exclud, cele două meserii, adică cred că poți să fii și profesor și să fii implicată și în proiecte care presupun web design. Și chiar te-ar ajuta, gândește la site-uri interactive de învățat pentru elevi. Cred că ar putea să iasă o combinație bună dintre cele două. Chiar foarte bună. Da, de aceea eu încurajez de obicei tinerii atunci când au două pasiuni să încerce să găsească ce au în comun cele două și să inoveze. Pentru că așa se schimbă lucrurile, așa aducem un plus în societate. Dacă avem abilități pe mai multe domenii, suntem competenți pe mai multe domenii, trebuie să vedem cum le aducem la un numitor comun și ce ne face special. Pentru că tocmai asta ne face special, faptul că știm mai multe lucruri din mai multe domenii. Și atunci asta te construiește ca și om și poți să faci diferența. Și pe când faci în fiecare câte o mică schimbare, uite cum se produce progresul. Așa că vă încurajez să vă combinați pasiunile și să încercați să scoateți cei mai buni din ele. Ce vă aduce Interactul în viața voastră? În viața mea, Interactul a dus, cum am spus și înainte, în primul rând, a doua familie. Să fii înconjurat de persoane care pot să-ți ridice moralul și să te facă să zâmbești, indiferent de situația în care te afli. Fie una sub presiune, fie un proiect care nu a ieșit bine sau o săptămână stresantă. Să vezi pe chipurile lor atâta entuziasm și bucurie, întotdeauna e ceva extraordinar. Și Interactul, de asemenea, îți aduce, pe lângă colectivul acesta minunat, influența, posibilitatea de a avea exemple în jurul tău, pentru că eu personal așa îmi văd colegii, ca niște exemple. Poți să înveți câte ceva de la fiecare și asta te ajută deosebit de mult în dezvoltarea personalității. Și aici nu mă refer numai la cei din Interact Baia Mare, ci în general, din țară, din district, pentru că ajungi să cunoști oameni deosebiți, cu care ai atâtea lucruri în comun și nu ai fi spus la prima vedere, pentru că sunteți străini, abia v-ați cunoscut 2-3 zile și totuși puteți să vorbiți despre atâtea lucruri, pasiuni comune, proiecte și asta e foarte important. Carina? Pentru mine, când mă gândesc la Interact, mă gândesc la bucurie, multă bucurie, fericire și bine dispunere. De fiecare dată când am o ședință sau un proiect, deci la noi în club nu se poate să fie cineva trist, n-ai cum, deci toată lumea zâmbește, râde, spune glume și când suntem stresați, avem un moment, cineva începe și râdem toți, nu suntem ca și o familie, suntem o familie, suntem mai mult decât prieteni, suntem ca și frați, surori și
nu, cum a spus și Ioana, după un proiect care n-a ieșit bine, facem haz de necaz, ne perfecționăm de-a lungul timpului, mereu ne amintim cum am greșit și ne dezvoltăm fiecare, ne ajutăm fiecare unul pe altul, învățăm de la fiecare. Unde vă faceți întâlnirile? În prezent avem ședințele la Centrul de Tineret. Da. Nu că n-aș fi știut, dar să spuneți voi. Da, deci la Centrul de Tineret Baia Mare se întâlnesc interacții, tinerii frumoși care fac diferențe pozitive în societate. Ce alte planuri aveți de viitor? Și mai vreau să vă pun o întrebare înainte de planuri. Care sunt criteriile pe baza cărora selectați tinerii care intră în organizația voastră? Cred că ar fi important de știut care sunt criteriile. Poate sunt tineri care se uită la noi și își doresc și ei să intre în atmosfera asta a voastră de familie și să aibă acces la oportunitățile la care aveți voi acces. Adevărul este că, într-adevăr, le spuneam și aspiranților în timpul interviurilor, principalul lucru de care au nevoie e dorința de a se implica. Dacă îți dorești să realizezi ceva, atunci este ca și cum ai fi făcut jumătate dintre pașii necesari. Iar pe lângă dorința respectivă este abilitatea de a munci în echipă, pentru că nu poți progresa individual în Interact. Lucrezi cu o echipă, lucrezi cu o familie și este deosebit de important să poți să comunici cu celelalte persoane, să înveți să asculți, nu numai să vorbești și să-ți împărtășești părerile. Voi aveți și traininguri? Faceți sesiuni de pregătire, de formare pentru cei care intră sau pentru toți membrii? De obicei, după ce recrutăm membrii noi, avem câte un team building care presupune o ieșire la care participă și membrii Rotaract, care, bineînțeles, ne oferă traininguri și realizăm împreună activități din care ar putea să învețe anumite trăsături pe care trebuie să le aibă un voluntar. La ce fel de activități participați voi în afara Interactului, dacă participați? Păi, în afara Interactului, eu personal am făcut un sport de performanță până acum un an de zile, aproximativ. Am practicat 7 ani handbalul și în afară de liceu și olimpiade, cu care sunt foarte prinsă, nu prea am timp de altceva. Așa, deci voi învățați și bine. Da. Că asta e important de menționat, pentru că de multe ori lumea înțelege și părinții cu ceea ce mă confrunt eu destul de des. Părinții nu își lasă copiii să facă voluntariat pentru că asta ar interfera cu notele de la școală și le-ar scădea productivitatea în cadrul școlii și mie îmi place să le demonstrez că nu este așa și cred că pot să le demonstrez prin tineri ca și voi, care nici măcar n-au un lucrător de tineret lângă ei ca să-i sprijine, ci voi singuri faceți lucruri și în același timp notele la școală și ai spus olimpiadă, care este mai mult decât să ai note bune la școală, mi se pare că ar trebui să fie un semnal de alarmă pentru părinții care nu își lasă copiii în astfel de activități și este destul de des întâlnit acest lucru. Carina, tu la ce fel de activități participi? În afară de Interact, mai particip și la alte activități de voluntariat în cadrul altor asociații. Am participat recent la Cultura o stare de spirit, în proiectul Fotografii care vorbesc. Am vrut să tragem un semnal de alarmă persoanelor care stau tot timpul cu telefonul în mână și uită să se bucure de lucrurile frumoase și să aprecieze frumusețea vieții. Am participat la diferite traininguri scopul meu a fost să mă dezvolt și să îmi dezvolt calitățile necesare ca să mă ajute în experiența mea de voluntar și tot așa particip ca voluntar la un viitor proiect organizat de asociația DAYS. Tot așa vrem să facem oarecum o continuare, să readucem, să le explicăm oamenilor de ce e bine să fii conectat, să nu fii conectat la telefon și să apreciezi oamenii din jurul tău, pentru că vrem să facem un mic grupuleț de voluntari care să facă contact vizual cu străini. Da, este un proiect inspirat dintr-un proiect internațional. Exact. Am văzut și eu că faceți asta, felicitări!
Este un proiect foarte bun și ceea ce vă doriți este să vă conectați la oameni fără device-uri. Exact. Exact, asta este. Foarte frumos proiectul. La ce fel de traininguri ai participat? Pe ce teme? Pe scrierea, cel mai recent training am fost la un training de scriere a proiectelor. Am mai participat la traininguri de public speaking, de lucru în echipă, de comunicare. Și în ce fel te-au ajutat? Au ajutat mult. De exemplu, cel de public speaking m-a ajutat foarte mult, cum am spus mai la început, că cu ajutorul voluntariatului și activităților am trecut de teama de a vorbi în public, de timiditatea aia, oare ce o să spună despre mine dacă greșesc sau... Te ajută la școală activitățile astea și participările la training? Da. Observi aplicabilitatea lor în școală? Da, le poți aplica în absolut orice școală și pe lângă școală, în viața de zi cu zi. Te ajută ca persoană să te dezvolți din toate punctele de vedere. Vă mulțumesc, fetelor, pentru participare. Ne apropiem de final. Un gând pentru părinți și tineri. Pentru părinți le-aș sugera să își împingă copiii înspre voluntariat, pentru că o să le ofere o experiență deosebită de viață și o să se dezvolte într-un mod în care nu a reușit prin orice altă activitate. Iar pentru tineri, bineînțeles, îi așteptăm la Interact. Carina? Pentru părinți, exact cum a spus Oana, cred că nu are rost să mai repet, și pentru tineri, voluntariatul este un mod foarte bun de a cunoaște lume nouă și să te dezvolți, să te implici și nu te gândești la voluntariat că faci voluntariat și pentru... Deci, voluntariatul te ajută și pe tine, nu doar pe ceilalți. Foarte frumos. Așadar, dragi telespectatori, v-am adus în fața dumneavoastră tineri care fac voluntariat și iau și note bune la școală. Așadar, se poate. Sunt un exemplu pentru noi toți și ăștia sunt tinerii din ziua de azi. Nu sunt aceia despre care se spune că ar face doar lucruri rele și sunt viitorii infractori. Nici într-un caz. Avem foarte mare potențial și tinerii din ziua de astăzi sunt cei care ne vor duce către succes și către progres. România are mari șanse și eu am mare încredere în acești tineri care fac o diferență și care la 17 ani discută despre dezvoltarea profesională și despre a face un pas înainte în carieră. Așadar, sper să vă încurajați copiii să participe în astfel de activități și, dragi tineri, vă așteptăm oricând în orice fel de structură, în orice fel de organizație și nu uitați de activitățile de la Centrul de Tineret Baia Mare, pe care îl găsiți pe online, dând o căutare pe prietenul nostru Google. Vă așteptăm la toate activitățile puse la dispoziție de lucrătorii de tineret, pentru că puteți să faceți o diferență oricând. Orice idee este bună, atâta timp cât este o idee care duce către progres. Vă așteptăm și vă doresc o săptămână minunată. Dragi tineri, sper că în activități de voluntariat sau în participare la traininguri și alte cursuri care se întâmplă în Baia Mare în mod frecvent. Vă doresc o săptămână minunată, mulțumesc fetelor pentru participare, la revedere!